Dragii mei, veți vedea acum într-o chiparea vie a părții în care Scufița Roșie a intrat în casă și lupul travestit într-un bunicuț binevoitor i-a spus: bine ai venit, draga mea. Bine te-am găsit, dragă lupule, ce să zic? Sau te refereai la mine ca și lupul? Tu ai fi Scufița Roșie, iar eu sunt lupul. În orice poveste din lumea asta, n-ai cum să fii tu lup. Dar m-ai urmărit așa, ai un suflet foarte, foarte bun. Hai să nu mai vorbim despre el foarte mult, că în ziua de astăzi sufletul bun nu este o calitate. Bă, da, dacă l-ai, ce vrei să spun, că nu l-ai? Deci se vede, se vede prin toți porii. Ești destul de energică și energetică în a susține alte lucruri, dar eu cred că în interiorul tău ești un om atât de bun, atât de blând, atât de sensibil, încât te-ai hotărât tu, ca și mine când am plecat din aceeași zonă, ca să zic așa, aici trebuie să fim duri, nu? Nu neapărat. Îmi plac personajele negative foarte mult, pentru că mi se pare că trebuie să ai o doză de inteligență să te uiți la ele. Personajele negative nu sunt negative degeaba, au ajuns așa cu un motiv. Mi se pare interesante și îmi plac de ceva timp, de când e trendul ăsta cu Maleficent, acum știți că a apărut filmul. Maleficent este o zână. Trebuia să ne iau un blog de acest... Știți că a apărut filmul Cruel acum, în care îi arată partea umană și începutul ei și sunt foarte interesată de psihologia din spate. Plus că prințese sunt destule. Prințese? Da. Dumnezeule, aș putea să... Dar încă nu l-am scris tratatul meu despre prințese. E o emisiune, dragi prieteni, pe care încerc să o clădesc după chipul și asemănarea dumneavoastră. Vreau să răspund tot timpul, pentru că am devenit și eu un fel de... din asta, adică scriu și eu pe Facebook sau pe nu știu, unde tot felul de cetățeni, nu mulți, spun: bă, dar de ce îl chem pe ăla sau de ce îl chem pe ăla? Emisiunea asta așa a fost construită, să-i chem pe toți membrii societății, știi? Și din politică și din social, dar acum este acest tărâm al... Eu nu înțeleg ce înseamnă influencer, jur. Eu nici eu. Așa. Eu deci, le zic influențărese, mai mult, de la florărese. Influențărese, de la florărese. Mai sunt și alte categorii care se termină în ese. Dar cert este că, întorcându-mă în această parte a televiziunii, deci să zicem clasică, am constatat că e o discuție aprigă. Deci youtuberi, auzeam o discuție într-o centru vechi. Domnule Călinescu, îmi permiteți un pic să vă întrerup. Te rog, de câte ori vrei. Haideți să schimbăm subiectul, că nici eu nu știu mai multe decât dumneavoastră. Numai, Eu de-abia știu unde e butonul de postare. Eu nici atât. Vreau să spun altceva. Lucrurile astea există și o să mă vezi și pe mine în curând. Am făcut o treabă cu micuțul acum câteva zile și am rămas trăznit vreo 3 ore și se... Vai, superb! Arătai ai camera? Te strâng pantofii? Nu mă strâng, dar mă uitam la mine așa, mi se pare că strălucesc. Îmi cer scuze. Sunt într-adevăr un om cu sufletul așa cum l-ați descris, dar sunt și o narcisistă. Îmi place de mine și cred că e un lucru sănătos să-ți placă de tine. Ăsta era un cântec, băieți, îl mai știți? M-am regăsit ce dorm era de mine. Oh, da. Era cântec cu narcisul. Altfel. Claudiu, notează. Claudiule. Te rog să găsim acest cântec. Dar de ce ai venit cu doi gagii după tine? Sunt băieții mei. Echipă, din prima căsătorie? Sunt parte din echipa mea. Ce echipă ai? Eu nu sunt un influencer. Adică sunt un influencer doar într-o mică parte. Rest, mi-am construit o marcă personală de unde am derivat foarte multe business-uri în online, de e-commerce, ca să zic așa. Eu mă consider pe mine un antreprenor online. Eu vin dintr-o familie de comercianți care au fost toată viața antreprenori și asta fac. Ce acum faci? Că se întâmplă într-adevăr să am o comunitate în social media, în anumite canale și oamenii mă urmăresc. Câți te urmăresc? Nu știu. Claude, câți? Claude? Claude, câți?
500 de mii? Minte, cred că 457 ceva. De ce? Măi, Claudiu, minți la televizor, numai că nu te vede lumea? Ce se întâmplă? Vezi că e stația de autobuz jos. Înseamnă că stau și eu, benișor. Am avut și 4 milioane pe Facebook. Da, nu să te Florin Călinescu, totuși. Eu sunt influenceroi sau ce dracu? Cam tu așa. Ești, tu ești influencereasă, eu sunt influenceroi, în fine. Știi ce mi se pare important? Mie mi se pare important că să fim în legătură cu oamenii, într-un fel sau altul, nu? Asta e important. Nu neapărat. Dar mie îmi plăcea când eram pe scenă să-i văd. Acum sunt puțin, eu nu știu așa prea bine fără să-i văd, știi? Uh-huh. Cu televiziunea sunt obișnuit să-mi închipui. Dar chestia asta, știi, să-mi pun aia, să-mi aprind becul, că mi-au zis și ăștia, de, bă, dacă nu-ți faci chestia asta, trebuie să promovezi și emisiunea asta, că totul merge în câțiva ani, televiziunea dispare, mi s-a spus, și toți ne vom muta acolo, ca la Belu, știi? O să ne mutăm cu toți în cimitirul internetului sau cu tare. Dar atâta timp cât merg pe stradă și vine o măicuță așa sau o nenă în baston și zice, te-am văzut aseară. Unde m-ai văzut, bre, că n-am avut emisiune? Mi-a arătat copilul pe aia. Facebook. Acolo, pe Facebook, da. Și am luat sfaturi, că pe, mă critică prieteni de ăștia profesioniști, uite, cu lumina și cu sunetul, dar experții în Facebook mi-au zis, nea Florica, aici costum, machiaj, cu tare. Pe Facebook în pijama, merge natural, cu tare. Păi, asta e schema. Așa faci și tu? Acum în social media tip-top. Este... Eu așa sunt în general, pentru că așa îmi place să fiu. Așa și dormi? Cam da. Și duci cum faci? Tot așa. Mamă, ce tare. Mă demachez tot. Mă interesează materialele. Ideea este că în social media, știți foarte bine, mie îmi place foarte mult cum o jucați acum cu mine. Superb, superb. Păi da, mi se pare că sunteți am văzut mega, la toți colegii mei mai tineri sau mai... Mi se pare că sunteți mai... un mega personaj acum, dar știți foarte bine... Să vezi ce o să zică lumea. Bă, dacă și pe moșul ăla l-ai terminat... Deci... Știți foarte bine că în social media, și de asta social media a devenit totuși o forță, pentru că oamenii se prezintă așa cum sunt. Acum, dacă eu așa sunt, eu așa mă prezint. Alții se prezintă în pijama și asta e la fel de bine. Vă doresc succes în această lume. Să știți că mie îmi place foarte mult social media din celălalt motiv pe care l-ați spus. Tocmai pentru că sunt un om empatic și sensibil, poate câteodată... destul de sensibil pentru această lume. Social media pe mine mă ajută. Mulți oameni spun că e nocivă. Pe mine mă ajută pentru că socializez fără să văd acei oameni. Eu dacă îi văd, fiind empatică, le preiau emoțiile. Și nu mă încarcă foarte tare. Și atunci social media e perfect. Dar de ce doar emoțiile? De ce doar emoțiile? Pe ce vrei să le mai... Vreți să le mai dar preau le iei și banii. Asta vreau să zic. Vreți să le preau și banii? Te rog să mă ierți. Ce domeniu ataci ca să faci business sau, cum ai zis tu, antreprenor? De frumusețe, de dinastie sau cum? Am business-uri din e-commerce pe mai multe categorii. Și de nu știu, da, și în zona asta de beauty, și în zona de haine, și în zona acum care s-a dezvoltat foarte mult de... Am investit într-un business care... vinde lucruri și obiecte care te ajută să te dezvolți personal sau să te relaxezi sau să nu mai ai anxietate, că toată lumea are anxietate sau să dormi mai bine, că toată lumea are insomnie, inclusiv eu. Sunt diferite business-uri în care cred, diferite domenii. Eu am fost învățată de mică că nu-i bine să spui ouăle într-un singur coș și am și business-uri în offline în care investesc. Practic. Adică, sunt așa, eu mă îmbrac așa, mă vedeți așa. O mână doar de om. Că, să știți că e o mână de om. Claude! Doar că... Na. Câte chile? 47, din păcate. Am avut 43 și acum sufăr ca o nemernică. Dar știu că sunt absolut absurdă și mă abțin. Mi-am făcut banii singură. Nu îmi place să muncesc. Mi-aș fi dorit toată viața să fiu întreținută, dar nu mi-a ieșit. Și acum trebuie să muncesc, nu? Și muncesc ca un drac. Uite că m-a și căzut inelul ăsta cu rubin. Deci,
e foarte... Cum stau la televizor, să-l vede bine? E foarte interesant, dragi prieteni, să simți un om viu lângă tine. Eu sunt pe jumate moartă, vă zic sigur. Și ce ți se pare? La 36 de ani sunt terminată de viață. Ți se pare că eu respir? Mie da. Nu. Nu, nu vezi cum mi se termină bateriile din 10 în 10? Mi se pare că jucați un rol al obositului așa un pic blazat, superb. Bineînțeles. Deci... În rest, sunt verde tot, da. Eu cred. Mi-aduce aminte de un serial ăsta, remarca ta, cu felul tău care... Crezi tu că te caracterizează? Era un serial cum mișto. Adică crezi tu că te caracterizează? Tu asta crezi, e treaba ta. Eu sunt un om pozitiv, optimist, dar era un serial mișto. Și acum eu la fel. Vreo 15 ani la televizor, Tales from the Crypt, știi? Oricât ai vrea tu să zici, deci, practic, nu mă dorm, un fel de sunt depresionată. Eu nu cred chestiile astea, că tu ești depresionat. Dar n-am zis asta. Ba da, acum câteva minute. Am Claude, ai notat ce a zis acum 7 minute? Am spus că oamenii, am investit într-un business care ajută pe oameni să simtă bine, pentru că în ziua de azi toți au câte o afecțiune din asta. Și tu ai zis că nu dormi, crede-mă. Am zis doar că am insomnii, dar astea altceva nu-i depresie. De ce insomnii? Că vrei tu să ne spui că ai insomnii? De ce nu dormi? Ești tânăr, ai... 40. Am griji. La ce? Da, business. Am griji. Mă trezesc, notez, fac lucruri. Adică ce? Noaptea, ziua, nu poți să notezi? Uite, l-ai pe Claude și pe Sebastian. Sau cum îl cheamă? James. James. Ia notați-mă tot timpul, lăsați-o să doarmă. Sau voi noaptea sfărăiți, ea notează. Da, trebuie e corect. Corect. Domnul Claude, Călinescu a punctat corect prima afară, oară în viață. Dă-i afară. Dă-i afară și nu alții. Nu pot, că-s drăguții mei. Eu lucrez doar cu bărbații superbi. Deci orice vreau. Apă, apă. Mă închid la rochie. Și asta mă drăgălesc. Numai noaptea? Nu, ziua. Noaptea merg la ei acasă cu fetele lor și cu iubitele lor. Știți că n-am voie, puțin, n-am voie ei, să ei spun... Ei doar îți dau apă și te drăgălesc și da. Partea serioasă cine o face? N-am voie să insinuez... Scrie în contract... Altfel nu le dau banii, dacă nu becheie de 10 ori într-o oră. N-am voie să spun, trebuie să fac un disclaimer de fiecare dată că nu suntem împreună ca să poată să-și găsească iubite. Scumpa mea, câți ani ai? 36 și treaba aia super. Care nu o fac eu, o face altcineva. De 30. Mie îmi plac de, mai bine. Vârsta lui e 30, nu de la 6 ani ai tăi. Vârsta lui e 30. Deci ai un mail în casă? Mai mulți. Mai mulți? Interesant. Vin pe zile. Și noi, mai Titi, Ana. Bine, Titi, deci ai luat 7 azi. Să intre Jean. Jean, vezi că dacă nu trece... Nici asta nu cred, că ai mai mulți drăguți. Dumneavoastră puteți să credeți absolut. Bă, nu cred. Dar deci, nu credeți. Deci chiar nu cred. Cred dar că, nu credeți. Cred că ți-ai construit un personaj mișto, dar... Ești așa o pisicuță, îți place un singur piesă, dar de ce trebuie capul. Să se excludă? Faptul că sunt o pisicuță sensibilă, de ce trebuie să se excludă la alt personaj? Nu cred că ai sunt șase, ai șase mistrețe în viața ta cu penetrare. Ba, da, nu! Nu cred. Claude, aici fac AVC, să știi dacă se întâmplă ceva. Măcar a murit până pe canapeaua domnului Călinescu. Am diplomă... Reiki și Shiutsu de resuscitare în platouri de televiziune, da. Deci crede-mă că te readuc la viață cum nu te-a readus nimeni în viața ta, da. Deci ei sunt șase drăguții de ei, dar nu vin în șase zile unul după altul. Ce e asta? Vreau să cumpăr ceva. Ce-mi recomanzi? Sau ai produse numai pentru femei? Aș putea să vă recomand ce vă recomandă toată lumea, numitele NFT-uri, care mie mi se par niște aberații. Numitele? NFT-uri. Nef. Eu pot. E ora... E nu pot. Prime time, n-am voie să spun prostii. Este ce înseamnă NFT? Este ceva de un tâmpism, ieșit din comun, cu tot respectul. Dați Google, că eu nu pot să pierd timp în această emisiune să explic ce asta. Nu, dați Google, vă rog. E ca un diafilm de pe vremea noastră. Ca un diafilm. Practic, tu te duci cu codulețul și ai opera de artă. Și vii la mine și zici, uite... opera mea de artă și să mișcă ceva. Și după aia merge cu codulețul la tine acasă sau la prieten și te cari cu opera de artă. Care e un tâmpism, de fapt. Nu e opera de artă. Mă rog, e ceva. Bă, există această activitate umană astăzi? Da. Nu, jur că nu înțeleg ce zic. Eu vă spun că, eu, dacă trebuie să știți ceva despre mine, este că eu am greșit secolul.
Deci vă spun foarte clar. Decorul? Secolul. Cum? Am greșit. Am ceva în ureche și îmi vorbesc unii, dacă... Domnule, am greșit secolul în care m-am născut. Secolul. Trebuia să mă nasc în Belle Époque. Belle Époque? Când a fost ăla? Ce faceți acum? Am dat teste? Nu, iubita mea. S-a terminat la primul război mondial. Belle și a început Époque. Din 1860 și ceva. Dar asta este un exercițiu care poate să ne ducă într-o altă zonă, bineînțeles. Eu nu cred în chestiile astea, că am avut o viață sau 10 sau mi-ar fi plăcut în antichitate sau păi în peștere. Și cum sunteți maestru Reiki și nu credeți în reîncarnare? Nu știu ce e, am zis la mișto. V-am zis că personajul sunteți dumneavoastră, de fapt. E adevărat? Aici este. E adevărat. Dragi telespectatori, Bendu! Bendu! Iată de mascarea! M-a prins că nu sunt eu, deci sunt Teo Trandafir, dar m-am tuns scurt așa ca să... Știi ce se întâmplă? Eu sunt, nu cred în zodii, dar mă simt foarte taur așa, deci... Vai, ce bine, eu sunt capricorn, ne înțelegem. Perfect. Claude, să-mi dai numărul, să vedem care-i treaba. Poate mergem împreună spre casă, dar ne despărțim la Șiria sau la Deva sau undeva, vedem. Oh, superb, știți și orașele. Bineînțeles, păi merg acum cu bucățica asta de autostradă, e nasol pe Valea Oltului, dar când mă duc acasă, merg pe ce-am făcut. Dar mai mergeți? Da, da, da. Mă duc din când în când, pentru că mai sunt diverse lucruri de rezolvat. Am o căsuță și acolo și nu știu ce, câțiva prieteni, în fine. Sunt legat și de Arad, bineînțeles, pentru că cea de-a doua soție lui taică-mă este arădeancă, de la... Piața Veche numărul 7, cum are Nico Alifantis, Piața Română numărul 9. E o piață acolo spre Boul Roșu, dacă știi. Știu. Așa, și am petrecut câteva vacanțe în un oraș foarte frumos. De altfel, n-am înțeles povestea decât din cauza fotbalului, vechea rivalitate pe viață între Timișoara și Arad, dar astea sunt deja copilării. Însă, eu, bineînțeles că văd filme, citesc cărți. Dar zic, bă, dacă Dumnezeu sau cine, părinții, au zis să-l facem acum, eu acum trăiesc. Nu mă gândesc atunci sau peste 100 de ani. Nu mă gândesc nici la ziua de ieri, nici la ziua de mâine. Ce tare! Nu mă uit la poze, nu mă uit la albume, nu mă uit la filme. Și eu le-am aruncat pe toate. Nu mă interesează. Asta este... cum era? Care trăiește clipa sau ceva. Nici cu asta nu-mi place să trăiesc clipa neapărat. Iar în ceea ce privește business-ul, îmi place ce spunea unul Murdoch sau nu știu cine. Bă, dacă nu faci bani în timp ce dormi, o să muncești ca o vită toată viața. Ești tot să te culci și dimineața să te uiți pe ăla. Eu fac bani în timp ce dorm, că de-aia nu dorm. Ai zis că nu dorm. Păi de-aia nu dorm. Sau dorm ziua. De-aia nu dorm. Mi-a plăcut foarte mult ce ați spus mai devreme. Ce am zis? Că trăiți în prezent și că nu sunteți neapărat confortabil cu asta. Dar trăiți în prezent. Asta păi e, o chestie, pe altfel cum? E o lecție absolut extraordinară. Aș vrea să știu când ați învățat-o, de mult sau recent? Chestia asta? Da, obiceiul ăsta, când l-ați format? De când părinții mei s-au despărțit și cam de la 3 ani am luat străzile în piept și atunci am văzut pe stradă că asta e viața. Îmi plac cărțile, îmi plac filmele, îmi plac poveștile, discuțiile. Dar ieșind dimineața pe la... Mă prefăceam că mă duc la școală și mă duceam pe stradă, în parc, cu tare vedeam oameni mari, oameni mici, oameni cu tare vedere și asta îmi plăcea. Zic, asta e viața. Mă mai uitam în câte o carte, mă mai uitam într-un film, nu știu care, zic, a, ce frumos, prințese, ai zis de... Contese. Aia cu dalmațienii sau cum o cheamă, Cruella. Nu, și odată venea un milițian, zicea, unde te duci? Putare. Sau venea un etnic german și zicea, dă-mi bicicleta. Dar nu, ea mea, dă-mi bicicleta, că nu e a ta. Nu era mea, că o lăsăm și eu de la altul și așa mai departe. Ce mănânci? O pâine cu untură, cu ceapă și cu boia și cu... Dă-o încoace, doar că ești mai mare. Da, evident. Și atunci, trăind toate lucrurile astea, n-am avut timp să zic, mi-ar fi plăcut să... Nici n-am eu să fiu prinț sau prințesă sau... Poate mi-ar fi plăcut să fiu vreun butoi la o mănăstire belgeană unde s-a inventat și berea și coniacul și... Dar am o legătură cu e-commerce-ul, vreau să spun.
Știi că am o legătură, și de asta nu cred în el? Deci odată cu un prieten, aia mă, să agățăm niște gagici pe, și am de asta pe internet, știi? Mamă, niște bucăți. Deci bucăți de bucăți. Fiind la începutul e-commerce-ului și... Nu pot să aud asemenea lucrări. Dar nu e o expresie de om, da? Și erau... Și a zis, bă, hai să le alegem pe astea două. Una roșcată, babană, așa, una brunetă, la fel de babană. Ne-am dat întâlnire și când ne-am dus la universitate, am avut o precauție și zic, bă, hai să stăm pe trotuarul ăla. E-commerce-ul ne-a trădat. Erau două băbătii. Dar ăla nu-i e-commerce, ăla nu este e-commerce. Ba da, era oferta lor, că sunt zâne pe internet. Nici noi nu eram niște braz piți, sau cum trebuie să zicem. Deci atunci, asta este... Nu cred în internet, pentru că oferta în imagine era de nota 10 și prezența fizică pe trotuarul ăla. De atunci am zis gata cu internet. Deci aceasta este emisiunea asta, cum m-am prins. M-am prins cu întârziere, dar m-am prins. Țineți-vă că nu-s proastă până la capăt, deși mi-aș fi dorit. De ce spui asta? Pentru că cred că ignoranța e o binecuvântare. Cred că tot ce ni se întâmplă rău în viață este propria inteligență care se întoarce împotriva noastră și, din păcate, pentru mine... Era o vorbă, parcă în Noul Testament, fericiți cei să săraci cu Duhul. Iată, nu? Pot să zic și eu totuși ceva în calitate de invitat sau sunt aici un fel de Nu, dar mă inspir, niciodată nu m-a inspirat nimeni să vorbesc atâta. Cum nu m-a inspirat? Că m-a inspirat ministrul, l-am văzut, ați vorbit și cu ministrul, că N-am vorbit cu el, nu m-a inspirat. Deci, eu acum m-am prins ce caut aici. Unde e camera principală? Să mă arate cineva camera principală. Uite, eu vreau să vorbesc cu poporul. Trei. Deci eu sunt aici ca să fiu un ascultător a domnului Călinescu, care el e nevorbit. Eu nu știu cum e nevorbit, el vorbește de 40 de ani, dar el e tot nevorbit. La noi în sat înseamnă altceva. Și merge și începe de la Ana și termină la Caiafa și eu m-am proțopit pe rochiță și pe treabă ca să vin să-l ascult. Și eu care credeam că o să vorbesc eu, că eu chiar sunt nevorbită. Uite, 10 minute nu mai zic nimic. 10 minute, o să treacă emisiunea. Ziceți acum ce aveți de zis și vă ascult, aia fie. Câte 3 minute te las pe tine și eu doar un minut. Păi nu, dar trebuie să mă întrebați, nu. Ana. Eu nu mai pot, cât Ana. Mai avem. Așa. Ana. Spune-mi, când ești tu așa cum nu te știe nimeni? În fiecare zi când intru în casă. Și ce faci atunci? Câteodată plâng, câteodată râd, câteodată sunt extrem de recunoscătoare pentru ce trăiesc și de cele mai multe ori mă gândesc că dacă viața s-ar opri fix în acel moment, nu mi-ar părea rău. Am avut o viață atât de plină, și cu bune, și cu rele, și am avut un noroc să am lângă mine niște oameni atât de special și de nebuni, fiecare pe craca lui, încât dacă acum mi s-ar opri viața, nu mi-ar părea rău. Și atunci sunt foarte recunoscătoare pentru tot ce am. Un singur lucru vreau să fac în weekend. În weekendul ăsta vreau să mă duc cu barca printre nufer toamna. Vrei să fiu eu un pelican? Sigur că da. Să nu intri cu barca în mine? Nu, n-am cum, că vă văd. Sunteți totuși o prezență. M-a făcut hipopotam. Eu am zis că... pelican și zis... Dar știi ce? Mie nu place cum stăm. Adică dacă tot am venit pe post... Ai văzut-o pe aia cu Madonna? Asta e goală. Nu. E cu Liverpool, să nu faci ceva. Nu fac, dragă, nimic. Asta e goală. E goală. Omul nu are nimic în ea, ca să știți. E cu Liverpool. E ca și asta, da. E ca și asta, e gol, da. Poți să o spargi. Dacă îți pică ție, bine spargi. Nu. Că sparg în fiecare zi tot felul de lucruri. Sunt foarte îndrăgostită de cristale și cumpăr non-stop. Da? Dar dacă tot am venit să, cum să zic așa, să vă ascult, eu aș vrea să stăm așa în gard. Uite ce bine arată cadrul ăsta, cum așa. Și dumneavoastră vorbiți, sigur. Ce aveți de vorbit? Am crezut că ai văzut-o pe aia când s-a întins Madonna pe masă. La ultimul, nu știu, deci, care era. Ce mai vreți să vorbim?
Îmi trec tot felul de alte lucruri prin cap, dar despre care, din păcate, nu pot să vorbesc din cauza... Din păcate... Domnilor, sunteți minunați, dar eu nu înțeleg de ce nu lasăm în cineva mai cer. Gata, nu mai ziceți nimic până când... Eu cred că încetul cu încetul să o pierdeți auzul aici, să știți. Că se aude foarte tare. Ce spui? Ce spui, Ana? Marți la 3. Da, da. Ne vedem... Uite ce bine arătăm, așa. Super suntem. Este adevărat. Sunt însă lucruri pe care... Știi, mi-am dat seama că aș fi vrut să vorbesc multe lucruri altele cu tine, dar nu pot din cauza orei. Că mi-au ăștia tot ce am agonisit de la CNN, știi? Păi nu, dar ideea e că dumneavoastră... O să fac un special cu tine... Nu vorbiți după... cu mine, vorbiți de dumneavoastră. Și atât. Așa mi s-a întâmplat toată viața. Păi da. Dar vorbesc de frică, să știi. Da? Da, vorbesc de frică, pentru că nu știu celălalt neapărat dacă... poate să zică ceva și să nu mă... țin acolo, cumva, știi? Un pic de free control. Dar îmi place că sunteți extraordinar de asumat în trăirile pe care le aveți. De altfel cum? Trebuie să-l uite, o chestie superbă pe care vreau să o spun. Și vă rog să faceți asta. E o chestie magnifică a internetului. Vă rog să-l urmăriți pe Instagram pe Anthony Hopkins. Vă rog. Cum să nu-l urmăresc pe Deci este o bucurie să-l asculți și să-l vezi. Este o bucurie. Își trăiește viața magnifică. Acum așa dat seama că viața lui e minunată și o bucurie. Sunteți un fel de Anthony Hopkins a României. Deci chestia asta m-a zăpăcit acum. Eu care credeam că sunt un... Mă rog. Mă gândesc foarte tare să fac o emisiune cu tine de la 12 noapte. Dar ce să mă întrebați, domnule, la 12 noapte? Eu nu sunt vulgar, Nu, stai, de ce ai înțeles vulgar? Nu. Pur și simplu să vorbim. Mă, Claude, eu cred că m-a arătat cariera, mă, să-mi bag picioarele. Uite ce bine stai aici. Stăteam și eu așa o fată așa drăguță pe un birou și câștigam niște bani. Ce trebuie să mă stresez eu că atâta business-ul, să fiu nebună pe stradă, să n-am timp de mine? Uite, stăteam aici, eram perfectă. Uite-te ce bine arăt. Cu domnul Călinescu lângă mine, nu cu altcineva. Cu Hopkins. A României. Și mobila... Dă bine, zic eu așa, dacă ai zis de... Păi mobile sunt și eu acum, stați liniștiți. Nu ești mobilă deloc. Dacă ai zis de Belle Époque, asta mi se pare așa un fel de art nouveau, știi? Anii 20, cumva. Anii 20 nu au fost 30. Art nouveau. Nu? Dar ce a fost? Belle Époque, art nouveau a fost în Belle Époque. Curentul a fost în Belle Époque. Dar aia între război... Anii 20 și anii 30 au fost art deco. Au început să fie art deco. Și art deco e frumos. Mie mi se pare cea mai frumoasă modă, cel puțin la domn și doamne, la doamne și domn, mobilă, mașini, tot ce a fost după primul război mondial până în al doilea război, mi se pare absolut extraordinar. Și mie de ceva vreme a început să-mi placă, înainte nu l-am înțeles, dar știu niște lucruri cu antichități foarte frumoase. Antichitățile sunt o mare pasiune a mea. Chiar astăzi James m-a ajutat să cumpăr un... E o superbă piesă masonică, e o gheară și un șar pe care ține o scoică. Dar e o piesă care are 200 de ani și semnată, e magnifică. Am negociat cu ea, pentru ea nu vreți. Dar am reușit, pentru că eu reușesc tot timpul. There is no failure option, când e vorba despre mine, dacă îmi propun ceva cu adevărat. Și da, am de ceva timp, recunosc că și mie îmi place foarte mult Art Deco. Înainte nu prea îmi plăcea, nu l-am înțeles. O să mai micuță, mai prostuță. Și acum sunt mai prostuță în multe lucruri. Dar nu... Și am înțeles că să fii prostuță e mai bine în viața asta. Nu, asta nu pot să judec. Claude, mi este mai pe prostie zi. Mai mă chinui? Deci îmi place relația asta cu Claude. Jamie, sau cum? James. Dar ei sunt români, nu? Da, noi așa ne distrăm. Claude e de la Brașov. Se numește Claudiu Enescu. Gheorghe și Poru Vasile. Da, mi s-a părut superb, a apărut la un moment dat un articol în presă. Ana Morodană și cel mai bun prieten a ei, francezul Claude. Și noi ne uitam amândoi și zic, pe tine te cheamă Claudiu Enescu și ești de la Brașov. Dar bine că au scris așa. Astea sunt poreclele noastre. Ei îmi zic Pușa de la Păpușa.
Ușa de la păpușă. Nu, ușa de la păpușă. Pușa. De la păpușa. Sau, de exemplu, porecla mea oficială din liceu este contesă. Pentru că tot timpul când veneau la mine, eu stăteam singură, am chestii de genul ăsta. Te servesc în, nu știu, o bombonieră de cristal cu picior. Nu accept să-ți dau ceai așa dintr-o cană. Trebuie să fie cană și farfurie. Și la un moment dat, un prieten de-a meu a zis, dă-te naibii, contesa. Am înțeles. Și după aia a rămas doar contesa. A rămas... Trăiesc într-adevăr foarte diferit. Și asta cumva îi intrigă pe oameni și îi fac să se simtă, să mă simtă ca și cum aș fi poate arogantă, poate inabordabilă, poate extravagantă. Dar îmi plac lucrurile diferite, lucrurile ciudate și da, cred că trăiesc un pic diferit față de ceilalți oameni. Dar asta nu înseamnă că sunt neapărat un cum îi zice Claudiu, antierou. Rămânem cu fraza asta memorabilă pe astăzi, dar cum era o frază în Casablanca, un film reper în istoria cinematografică, cred că este începutul unei frumoase prietenii. Îți mulțumesc frumos, Anișoara. Mulțumesc și eu. Ah, miserie. Publicitate, eh?